Hei, salutare dragi prieteni, am revenit la Porumbel Show și în acest videoclip o să vă arăt puii care îi am și ce mai este nou aici la reproducție. Deci n-am foarte mulți, cum vedeți. Hai să vă arăt și eu puișori. Cum vedeți, pe jos le-am pus niște rumeguși ca să nu le fie ud la picioare. Aici avem un ou, unul este de plastic. Da. Aici acum l-a făcut pe a doilea. Cum vedeți, ăsta este masculul. Da, are unul de plastic, ăsta trebuie să-l schimb cu unul din casă. Deci, hai să vă arăt cel mai mare pui. Aici este. Este deja inevat, hai să-l scot afară. Așa. Uitați-l. Ce frumos este, la minerat. Îl băgăm înapoi. După aia o să fie ăștia. Ăștia nu se mai scot pentru că sunt aici sus. Așa, stați. Da, ăștia sunt puțin mai mici. Mai avem aici, nu știu dacă se văd. Da, se văd. Încă doi. Aceasta este femela. O să o iau să deranjez. După aia au ieșit aici. Nu știu cum să trag și eu să fie lumină. Ăștia sunt mici încă. Au, nu știu câte zile au. Cred că 4-5 zile au. Și aici unde mi-a făcut numai un pui, numai un ou. Mi-au făcut, unul a crocit, un pui au scos. Da, și ăștia sunt pui. Acum le-am dat mâncare, le dau mâncare de 3-4 ori pe zi. Depinde de cum vin la ei. Cum vedeți, mănâncă. Da? Hai să vă arăt și mâncarea care le-o administrez. Aici este. Așa să iau cu. Deci asta este mâncarea. Da, o să trebuiască să mai adaug eu niște mazăre. Are foarte multe sorg, orez. Da, hai să vă arăt și femelele. Uitați-le aici. Le-am dat și drumul ieri. Le-a atacat și uliu. N-am avut nicio pierdere. N-au ieșit foarte multe, dar jumate au ieșit. Cred că jumate. Da, și pe aici le-am făcut curada, fac foarte, foarte repede mizerie. Plus că mai este și rumegușul, care când dau din aripi se strânge așa pe lângă și când se gaienețe imediat se face mormanul mare. Trebuie să le fac curat și aici. Aici la mascul chiar n-am făcut curat de ceva timp. Da, cum vezi, le sete. Cum vedeți, ăsta alb l-am adus aici. I-am dat drumul să plece, dar n-a vrut să plece și mi-a intrat aici în cușcă.
El este tratat, l-am tratat de salmoneloză, de triconomonoză, de tot, în afară de vaccin, dar o să-l vaccinez și pe el. N-a vrut să plece. Mai este celălalt, aici este, uitați-l. Se vede după penaj că nu arată cum trebuie. Nu a fost îngrijit cum trebuie. Nu vreau să spun că îl îngrijesc perfect, dar încerc pe cât posibil să îngrijesc cât de bine. Aici este săgeată, uitați-l. Și cam atât. Hai să vă arăt și aici o noutate. Aici sus, nu știu dacă se vede, sper să se vadă. Aici este ouă de la jucători. Singura mea pereche care ține jucători, pentru că mi sunt foarte dragi. Primii mei porumbei care am scos, primii pui care am scos și probabil nu o să plece niciodată. Da. Acum și-au luat boxe toți, aproape toți, mai sunt care nu au boxe. O să mai fac acolo, o să mai pun, o să mai fac ceva boxe, exact cum sunt astea, așa, doar că o să fie mai mici și nu o să aibă fețe de boxe. Cum vedeți, strigă femelele. Da, hai să vă arăt și pe afară. Pe afară, așa. A nins frumos. Ieri n-a fost zăpadă deloc. Uitați, ăștia de la matcă au ieșit. Hai dați înapoi. Da, deci sunt învățați. Aici la mine aproape toți. Da, deci dați așa să-i dau la loc. Așa. Acesta roșu nu este învățat. Așa, cum vedeți, hrănesc puii, se aud. Aici masculii care vreau femele. Da, deci cam atât cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. Deci, pa, pa!